Te-ai întrebat vreodată dacă e prea târziu să schimbi viața? Răspunsul e nu. Am format terapeuți care la 45 de ani erau în corporate, la 50 erau în administrație, la 55 erau pensionari care căutau sens. Nu aveau studii medicale, nu aveau experiență în terapii. Aveau doar chemarea, acea senzație că sunt făcuți să ajute oamenii, că viața lor are un scop pe care încă nu l-au descoperit. Biorezonanța le-a dat instrumentul, un aparat care scanează corpul într-o oră și arată exact unde e dezechilibrul. O metodă care transformă empatia în profesie, un drum care duce de la chemare la cabinet propriu. Astăzi au pacienți, au venit și, cel mai important, un scop. Se trezesc dimineața cu energie, nu cu anxietate. Nu e niciodată prea târziu să începi. Scrie masterclass în comentarii și îți arăt primii pași, indiferent de vârsta ta.